Spune-mi câți bani ai ca să spun cât de periculos poți fi. Și când spun periculos nu mă refer la smarduiala aia proastă, promovată de unii 2-3 tarzani care au rămas în România și care se bucură de atenția 2-3 milioane de idioți care trăiesc la limita subzistenței. Nu. Când spun periculos mă refer la adevăratul pericol. Acela de a intra în casa poporului și de a smulge puterea din ghearele boșorogilor ălora care își dau limbi în cur unui altuia. O sumă mare de bani te poate face extrem de periculos dacă te duce capul. Sau te poate face un clown care să bucure săracii. Pentru că o sumă mare de bani este un cuțit cu două tăișuri. Ori înjunghi pe cine trebuie, ori te autosabotezi.